Când vorbește Cuvântul lui Dumnezeu despre Duhul Sfânt, nu este o putere care vine de undeva, intră în noi și face anumite lucruri. Nu. Când vorbește Cuvântul lui Dumnezeu despre Duhul Sfânt, este o persoană a Dumnezeirii. Domnul Iisus Hristos, atunci când, înainte de moartea și învierea Lui, a spus un lucru. Eu voi pleca și va veni în locul meu un alt mângâietor. Atenție mare. El spune, nu va veni în locul meu un altul. Un oarecare vine și o să fie. Vine, îl pun pe Petru. Nu. Domnul Iisus Hristos spune, vine un alt mângâietor. Atenție mare. Alt mângâietor. Ce înseamnă? Că era cu ei un mângâietor. Nu-i așa? Dar, după ce Hristos pleacă, va veni alt ce? Mângâietor. Același lucru, nu? Ceea ce vrea să ne transmită Cuvântul lui Dumnezeu. În română lucrurile sunt cum sunt. Dar în momentul în care vedem în greacă sau în ebraică, cum este scris Cuvântul lui Dumnezeu, lucrurile acestea au un înțeles mult mai specific. Și în momentul în care Domnul Iisus Hristos spune că va veni un alt mângâietor, expresia care El o folosește acolo înseamnă va veni altul așa cum sunt eu. Ca mine. Nu-i diferit. De aceeași esență, aceeași personalitate, aceeași putere, cel care vine e la fel ca mine. Nu există nicio diferență între noi. Cuvântul lui Dumnezeu, atunci când ne vorbește despre Duhul Sfânt, ne vorbește ca și despre o persoană. Cuvântul lui Dumnezeu ne arată că Duhul Sfânt este o persoană care lucrează cu puterea lui Dumnezeu. Atenție mare! Este a treia persoană a Dumnezeirii. Domnul Iisus Hristos, la un moment dat, făcea lucrul ăsta și l-a făcut la botez într-un mod excepțional, ca noi să înțelegem puțin, clar, cum este unitatea aceea în Dumnezeire. Nu-i așa? Era Hristos acolo, se pogoară Duhul Sfânt în trup de porumbel și Tatăl vorbește din cer. Și vedem cele trei persoane într-o singură imagine. Și face lucrul ăsta, știți pentru cine? Pentru noi. Dar să nu ne întrebăm astăzi, băi, trei Dumnezei, nu. Și apoi Domnul Iisus Hristos spunea, eu și Tatăl una sunt. Și atunci când l-au întrebat ucenicii, arată-ne pe Tatăl și ne-i ajuns. El ce a răspuns? Haideți mă cu mine în cer, tragem o fugă și vi-l arăt. Nu! Eu sunt cu voi aici! Amin. Nu trebuie să mergem nicăieri. Sunt aici cu voi. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvânteze. Oamenii, dacă Duhul Sfânt este în noi, știți ce spunea Domnul Iisus Hristos despre cei care îl primesc și trăiesc împreună cu El? Și ce spunea El? Eu și Tatăl vom veni și vom locui cu El. Amin. Atenție mare! Ce înseamnă lucrul ăsta, mă, frate? Voi unde locuiți? Fiecare dintre noi locuim într-un loc specific, nu? Azi locuiești într-un loc și mâine într-altul, și poimâine într-altul, și răspoi, slavă Domnului, nu! Băi, unde casa ta? Acolo sau acolo. Noi aici suntem de ăștia, cum pași într-o și cum pasă încoace. Avem două, dar una e fixă măcar. Atunci când Domnul Iisus Hristos a spus vom veni și vom locui, înseamnă că vor fi permanent împreună cu noi. Amin. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvânteze. Să avem permanența aceasta a Trinității în inimile noastre. Duhul Sfânt este o persoană. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune, nu întristați, Duhul Sfânt are sentimente. O putere nu are sentimente. El dă daruri fiecăruia cum voiește și are rațiune. Are putere de decizie, atenție mare. Este o persoană, nu vorbim despre o putere care vine și pleacă oricum, nu. Atenție mare cu cine tratăm. Pentru că în noi vine și locuiește persoana Duhului Sfânt împreună cu Fiul și împreună cu Tatăl. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe fiecare dintre noi. Dacă mergem mai departe, vorbeam despre pocăință, nașterea din nou. După pocăință, a doua lucrare de bază a Duhului Sfânt este nașterea din nou. Este momentul în care vedem starea noastră, ne-am pocăit înainte și intervine schimbarea aceasta, nu? Hristos începe să locuiască în noi. Duhul Sfânt locuiește în noi. Domnul Iisus Hristos spunea celor ce cred în numele meu,
li s-a dat dreptul să se facă ce? Copii. Copiii lui Dumnezeu. Cum devenim copiii lui Dumnezeu, fraților? Sau când? După ce ai luat un botez în apă, te-ai botezat cu Duhul Sfânt și ai mers 20 de ani la biserică? Atunci? Nu! În momentul când m-am pocăit, Duhul Sfânt începe să lucreze în viața mea, atenție mare, devin proprietatea cui? A lui Dumnezeu. Dacă sunt proprietatea lui Dumnezeu, eu vreau să vă întreb, până primesc un botez cu Duhul Sfânt, cine locuiește în mine? Diavolul? Nu, nici cum, nu e așa. Pentru că el este dat afară în momentul pocăinței, când eu am zis, Doamne, iartă-mă și ia-mă în mâna Ta, când mi s-a dat dreptul să fiu copil al lui Dumnezeu, sunt apartenența lui Dumnezeu. Duhul Sfânt în momentul acela lucrează în viața mea și ce lucrează? Sfințirea, nu-i așa? A treia lucrare de baza Duhului Sfânt, sfințirea. Începe Duhul Sfânt să lucreze în viața mea și să-mi arete, băi, vezi că azi ai vorbit prostii, vezi că ai spus aia, vezi că ai făcut aia, vezi că ai privit aia, vezi că ai gândit aia, vezi că te-ai strâmbat cum nu trebuie, te-ai îmbrăcat cum nu trebuie, toate alea. Duhul Sfânt începe să lucreze și să sfințească viețile noastre de unde? De afară? Nu, din interior, pentru că toate lucrurile pleacă de aici. Nu din inimă, din minte. Cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește să vă înnoiți în Duhul minții voastre. Și spunea altădată, erați pierduți, trăiați ca neamurile, trăiați în păcat și în nelegiuire. Dar dacă v-ați întors și l-ați cunoscut pe Hristos, înnoiți-vă în Duhul minții voastre. Noi, metaforic, vorbim de inimă. Ceea ce este mintea noastră, este rațiunea noastră, sunt sentimentele noastre, este voința noastră. Sufletul nostru în mod special. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvânteze.